Hai că n-am avut noroc cu olii, nu s-au potrivit cauciucurile alea. Dar eu cred că o să se potrivească pe asta. Au trecut 2 zile, dar 2 zile a fost închis. Așa că nu cred că s-au vândut. Sunt cele mai tari cauciucuri, nu știu, mie îmi plac foarte mult. Și mai sunt și ultimele, asta e problema, că nici nu mai aduc din alea, că nu mai găsesc la producător sau nu știu, nu se mai fac, nu știu. Sunt ultimele, sunt de mult, stau pe acolo și le vreau eu. Se aude puțin zgomot că am încărcător în cutie. Că m-am gândit să o încarc până ajung la bike shop, dacă tot o să dureze ceva până fac probul la cauciucuri. E dat pe ora 5. Au stins lumina ăștia prea devreme. Bine, e aproape decembrie. Dar e beznă, la ora 5, beznă. Oricum mă simt safe cu lumina asta pe spate. Chiar nu pot să zic că bă, nu te-am văzut. Asta pe față e cam moale așa. Nu prea ajută, trebuie să pun 2 faruri sub coș, mă gândeam cu nebun. Sau unul, dar puternic, unul mai lung din ăla. Deci din ce am înțeles de la bike shop, bicicleta cealaltă Oli o să rămână cu cauciucurile pe care le are. Aia e cea mai mare lățime pe care o pot instala pe el. Că așa e cadru. Pe furcă, hai că pot să pun mai mare, dar după aia o să arate urât roata mai mare pe față și subțire pe spate. Deci ăla ar fi maxim, să zicem maxim, hai să zicem 2 mm în plus, dar nu știu dacă e o diferență prea mare. Mă rog, e bine că am și pe asta acum, că îmi fac foarte mult cauciucul, eu simt că sunt. Deci când mi-am găsit cadou de Crăciun, vreau alea, neapărat, vreau eu alea. Ce? Vreau alea, cauciucurile alea le vreau eu, că îmi plac. Hai să urcăm același deal, rata asta cu tot cu aceeași baterie, dar cu alt motor și cu alt controller care merge pe 36 cum ar trebui. Dacă pun o motoare 36 de volți, dar din asta de bicicletă, fac ceva foarte mișto. Na. Acum, dacă una din frunzele astea e vreo piatră, mă trezesc mâine dimineața, că n-am ce să fac. Trage bine. Cred că merg cu 20. Doar așa i-am dat și eu ca să nu zică că nu mă implic. Dar mergea și singură. Gabi? Salut! Nu știu dacă e cineva aici. Mai aveți cauciucurile? Nu știu de care zic. Alea două de care mai groase. Sunt, nu de care. Da! Salut! Asta e alaltă ca să... Da, să probăm pe ăsta, că le iau pe ăla. Astea, asta frumos. Aici am o problemă, că am pus bateria și mai am foarte puțin spațiu. Da, trebuie să mă...
sunt pe bune. Ha? Pe meteuri. Fii atent. Asta e textură din aia de miere, cum se numește? Honeycomb. 3 ore am stat la bike și o să probez ca să pot să le iau, că nu știam dacă se potrivesc. Poți să dai tu drumul la cameră ca să arăt și ăsta? Mi-am luat Continental Ride Cruiser Extra Puncture Belt, bla bla bla. Avem aici un semn de la o priză desenată și o bandă reflectorizantă de jur împrejur. Asta înseamnă că sunt cauciucuri de e-bike și sunt cele mai tari cauciucuri pe care am putut să le găsesc. Din greșeală le-am găsit, dar mi-a plăcut foarte mult. Ultimele două, cum am spus, nu știu de ce nu le mai fabrică, nu știu ce mi-au zis băieții pe acolo, au o grosime de 55 de milimetri. Pe față a încăput perfect, pe spate din păcate nu mi intră din cauza cutiei ăsteia de la baterie. Asta o să facem acum, dau cutia jos, să-i găsesc un alt loc sau nu știu, o integrez în altă cutie până inventez ceva. Schimb camerele pentru că am luat două camere mai groase și înainte să ne apucăm, hai să citim câteva comentarii de la voi, pentru că s-au făcut deja cât 6-7 episoade și s-au adunat și niște comentarii. N-am avut timp să le răspund la toate, dar răspundem acum pe cameră. Le-am luat aici într-o ordine random. Michael Bacus îmi scrie pe Facebook: Hub motors controller generate heat, that is why they are encased in a fine metal enclosure. It's called air cooling. Ok. L-am nimerit pe Sherlock pe Facebook, care îmi spune că controlerele au aerisire prin acel aluminiu cu striații. Ok, știu asta, dar nu mi-a încăput controllerul în cutia de aluminiu a bateriei. Ce trebuia să fac? Acum, orică e cutia controllerului care aerisește, orică e cutia bateriei care e tot din aluminiu, avem o putere foarte mică pe bicicleta asta, nu o să se încălzească nici... Ok, și zice mai departe: Why go all the trouble to install switch for LED lighting when cell phone Bluetooth controller LED light strips are quite inexpensive? Am și eu așa ceva, dragă Sherlock, dar de ce să stau cu telecomanda asta după mine pentru o simplă lumină pe spate? Oti Ice pe YouTube: cred că ai muncit ceva până ai curățat tot cadrul de vopsea. Apropo, să dai un grand primer înainte de vopsea. Am dat și da, am muncit o grămadă. Ce faci cu bicicletele după ce le faci, mă întreabă Sorin Manea. Mă duc cu ele la Lidl. În mare parte asta fac. Și mă mai duc pe unde am treabă, că de asta le fac. Eu le fac ca să le folosesc în locul unei mașini. Cosmos One scrie: stickerele de pe dreapta sunt mai blande decât alea de pe stânga a cutiei. Ștefan! Realistul îmi zice: încă 3-4 episoade și scoți motocicleta din bicicleta asta. Corect? Absolut corect. Daniel Sebe: sunteți un om minunat, vă iubim pentru ceea ce faceți, în acest mod învățăm și noi multe de la dumneavoastră. Sincer, când citesc comentariile astea, îmi dau seama că merită să filmez, că eu de multe ori îmi vine să-mi instalez chestii, să-mi construiesc chestii, dar nu mai vreau să stau cu camera să filmez. Și când citesc comentariile astea, îmi dau seama că merită. Deci mulțumesc foarte mult. Și mai avem Gabriel Fargzi: meseria e brățara de aur, felicitări pentru proiect, mult succes în continuare. Mulțumesc foarte mult. Să văd dacă mai am ceva. Cum o iei în lift, mă întreabă Ioan Chiera, e suficient de mare sau o ridici pe roata din spate? O ridic pe roata din spate. Asta e toată ideea. Să am toate, de-aia am și capace la toate cutiile, că o ridic pe roata din spate să nu-mi cadă nimic din cutii. Deci da, e foarte simplu, o pun în lift și cam atât. Hai să ne apucăm să instalăm și roata pe spate. Hai că am făcut un românism aici, am adăugat un șurub, da, funcționează. Acum cine are cele mai șmechere cauciucuri funcționale? Până data viitoare să mă gândesc la un mecanism mai profi de atât, că nu-mi place cu șurubul ăsta, dar a meritat, îmi plac foarte mult cauciucurile astea, nu știu ce am.
m-am întâmpit. Nu știu, îmi plac foarte mult. Și mai am două comentarii de la voi pe care am uitat să le citesc. Din Copato22 scrie: antifurtul ăla îmi creează emoții. Și Antonio: păi cu aia alegi bicicleta, ia unul de fiere 45 de lei și e bun rău, e riscant cu ăla. Am înțeles, băieții. Ia uitați ce am aici. Armă albă. Mai e riscant cu ăsta? Ăsta e de scooter. Să vedem dacă vă mai creează emoții data viitoare când mă duc la Lidl și leg cu ăsta. Nu uitați de grupul de Facebook Dr. Day Electric Vehicles. Dacă vă plac proiectele mele, vă rog să vă abonați și ne vedem în partea 15-a. Nu știu câte am făcut. Pa!